Barcelona. Și e star, tiki-taka. Numai tiki-taka o să joacă. Așa a zis, domnule, eu joc tiki-taka exact ca Barcelona. Bine, mă, tată, să te văd. Nu te interesează? Bine, mă, să te văd. Hai, ceau. N-o să, n-o să mai antrenez la Steaua. Hai, sta-ne pleacă, hai, hai, sta-ne pleacă. Demisia, demisia, ți-ai dat-o la palată. Hai, sta-ne pleacă, hai, hai, sta-ne pleacă. N-o să, n-o să mai antrenez la Steaua. Hai, sta-ne pleacă, hai, hai, sta-ne pleacă. Demisia, demisia, ți-ai dat-o la palată. Hai, sta-ne pleacă, hai, hai, sta-ne pleacă. Bucuria, n-am vorbit cu Sorin niciodată, dar făceam echipa cu el și sunam pe bancă cineva care era pe lângă el și făceam schimbările și lui Sorin, și cu asta basta. Deci după renunță să fie sănătos. Niciodată, ești un mincinos. Ah, tu. Tu ești mincinos. Ești un mincinos. Ești un mincinos. Ești un mincinos. Ești un moderator de televiziune și pui pe altul că se face jenată. Dar tu când ai venit la mine la Palaș, ai spus, Gigi, noi doi facem ca să nu știe presa. Ce atâta? Niciodată n-ai de să... Tu la tine acolo, păi dacă e să spui ce faci tu pe la tine, prin palatul tău pe acolo, de câte ori am fost la tine, unde injuri pe toți și fariseule care ești, te dai mereu cu toate crucile și cu toate astea. Și e acolo în jur pe toată lumea, le iei morții și toate astea, măi, nesimțitule. Ești un nesimțit, vă, nu mai minți mai aici, vii tu să minți. Bine, mă, hai. Așa e, mă, așa e, păi tu crezi bine, că vorbești cu... Bine, mă, ești așa cum este, cum este, făceam schimbările... Făceai pe nimeni, făceai, se poate, făceai tu ție singur schimbările, vezi de treabă că n-am bine, discutat bă, niciodată. Bine, mă, hai, gata, că ai luat-o razna. Hai, bai, tu ai luat-o razna, tu ai razna cu toată lumea, că vii și minți într-una. Cu toți. Da. Un nesimțit, nu, tot timpul. Haideți, vă rog, nu mai folosiți. Ce nu e... la... Păi, dar nu ești nesimțit? Nu. Băi, aveți antrenor nou, gata, cu mine toată ziua vorbiți. Păi dacă m-am săturat și eu de mine, fac și eu ca ala, cum cheamă, Serea. M-am săturat și eu de mine când mă uit la televizor, nu mai dau un program ca să nu mai mă văd. Lăsați mâna din față. Deci o să vă vedem mai rar de acum încolo? Păi dacă m-am săturat de mine și dau pe alt program unde nu sunt eu. Faceți-mă! Extraordinar! Super! Apropo, tot s-a vorbit că nu știu ce, eu nu dau răspunsuri la alcoolici și bolnavi de vinimitate. S-a vorbit că nu știu ce război, că papagal, că nu știu ce. Eu nu dau răspunsuri la alcoolici și debil mental, în primul rând, dar dacă aș da răspunsuri, îl pun pe fane să dea răspunsuri la alcoolici și la debil mental. La. Nu, eu doar atât spun. Eu nu dau nume. Eu spun că la alcoolici și la debil mental nu dau răspunsuri. Dacă e să dau, sunt pe față. La tra-la-la de Balam. La biserică mă ajută. Sus prea curată celor ce în credință aleargă la nu țin cu nimeni. Cum să țin cu Dinamo? Ce sunt nebun? Doamne ferești, ce? Și ce dacă e fi? Nici nu vreau nimic să țin. Cum să țin? Doamne ferești, ce nebun e la hau să țin cu Dinamo. Nici dacă... Nici nu trec pe acolo, pe-n față, pe la Ștefan cel Mare, o ocolesc ca să nu trec pe la ei. Ce? Mă, nu auzi când trec cu mașina, o ocolesc clubul lor. Nu vreau să trec pe lângă ei deloc.
Și nici pe la țigani, pe la pe Giuleș, pe acolo, Oculescu, pot, pe sus, nu mă uit în jos. Mă, ăștia, nu v-am spus, din Amu și Rapid, ai, lați, ce CD faci? Prea balul, mai interesează pe mine. Dar ăștia, câinii și țiganii, nu vreau să aud toată viața de ei. Nici nu vreau să aud, asta este dușmania, stelii, ce vreți să mă, hai mă, mă faceți fapt. Nu-i fac pe aia, bine, fac pe aia, nu faci să fac păcat. Nu mai, lăsați mâna din pace, nu mai mi-aduceți aminte, că mi-a iat mă cutremur. Deci, domnul Dan, vă rog. Eu am tot spus, am tot vorbit, am văzut că e vorba de iubire. Yes. Și am zis, bă, dacă se iubesc, să fie sănătoși. Și am zis, bă, dacă el e capabil, la câte nenorocire a făcut ea, el să ierte. Lăsați că și el a făcut de când e cu ea, a mai făcut și el, mai știm și noi una alta. Lasă-mă, e de bărbat, da? A, nu vorbesc de astea, nu, și el e mai gelos, mai violent, mai așa mai. Domnul Dan, lasă-mă să vorbesc eu dacă mai suna, da? Vă rog. Bă, dacă la câte nenorocire a făcut ea, el l-a iertat, înseamnă că el e pe aia bun, nu? E adevărat. Bun. Da, cred că și Dumnezeu ne iartă pe toți. Bun. Dumnezeu ne iartă. Tocmai de aia zic. Eu apreciez un om când poate să ierte. Dar acum eu o întreb pe domnișoara Cruduța. Cruduța că nu vreau să o alip. Nu vreau să o alip. Și de ce nu vreau să o alip? Pentru că... Că dacă băiatul ăla stă în cantonament, bă, dacă ți-ai stat toate nenorocirile, bă, măcar, fii-mă cu minte, fă-te față de casă dacă tot vrei, dacă vrei să stai în distracție în continuare și să ții în băutură. Păi sunt domnul Becali cu minte. E cu minte, credeți-ne, că s-a făcut mai cu minte decât... Bă, ce cu minte dacă ai plecat la mare, te lisești? Păi, dar am fost la o prezentare. A plecat la o prezentare. Să câștige bani, domnul Becali. Am dormit acolo sau ceva, m-am întors apoi imediat. Nina rămasă doarmă acolo. Să-i cumpere sucuri, Mihai, că e cald. Păi, domnul Becali, asta vrea să demonstreze că e atât de cu minte, Nina măcar n-a mai rămas să se distreze. Nici măcar n-am rămas la plajă sau ceva. A vrut să vină la București mai repede. Afirmația aia că e o oiță rătăcită și că a salvat-o Mihai. Da, păi așa, ea era rătăcită era. Iar eu să spun ceva. Vă rog. Eu uite așa că sunt eu de zici pe care eu încerc unde față de față. De ce? Pentru că, bă, dar trebuie să se leagă că și eu vreau să mă apăr investiția. Corect. Eu mi-apăram banii mei, am zis, bă, trebuie să-l despartă asta, că e nenorocire. Și acum spun și încă ceva. Vă rog. Bă, dacă el tot se iubesc, e posibil să se căsătorească, nu? Da, știi care-i treaba? Bă, trebuie și ea, trebuie să se obișnuiască și ea cu mai puțin. Cu mai puțin ce? Cu mai puțin, știți voi cu ce? Păi dacă nu se obișnuia, nu mai dă la relația de-a păi dar el vrea mult! Că ea e obosită, noi obosim aici la emisiune. Lasă-mă, păi Dane, lasă-mă că știu eu, că mi-a mai spus lumea. Nu? El e armăsar, domnul Becali. Lasă-mă că el e armăsar, dar dacă ia apa continuă din coadă, armăsarul ce să facă? Dă din copită, armăsar. Asta e tot în planul de apărare a investiției, nu? Să nu vină laț la antrenamente. Că după... asta e ca să-mi apă investiția, că el e distrus. Că el e distrus, uite, am întrebat părere, bă, toată lumea, super. Dorin Costea, extraordinar, mă pare bine că... joacă bun. Și ce singurul care îmi pare foarte rău pentru că are niște calități extraordinare, native, e Mihai și care e pe altă planetă. Cum, mă? Tu nu e așa, nu știu, ea e iar. Haideți să vă zic eu. Se gândește toată ziua, el joacă, mai trisează pe el de minge. Să vă zic eu un secret, domnul Becali. Se gândește numai un pasăric al lui Daniel Aprut. Acum, domnul Becali, vă zic eu una. Asta e investiție. Să jurea că nu mai a făcut nimic decât de pierd. Asta trebuie să jure. Uitați că își face cruce. Da, o cred. Jur.
Vă spunem noi că ea, din cauza geloziei lui, ea mai mult a intrat în panică. Da, bă, dar am auzit și ne-am cu ziar că nu știu ce, slăbit, cu stare. Păi n-ați văzut cât a slăbit? De unde vă stau să studiez femeile, eu și... Păi nu, a slăbit foarte mult. A slăbit mult. Păi băi, se îmbunăvește în aia, băi, de-aia te nebuniți. Păi asta i-am zis și noi să mănânce, dar nu... Mănânc, dar n-am poftă de mâncare acum. Nici ea n-are poftă de mâncare. E n-are de poftă că nu e milă. Dacă nu e milă, n-are poftă. Nu prea mă dezbrac așa, că doar nu sunt ăla, cum îl cheamă, de la Dinamo, cum îl cheamă. Cum îl cheamă, nu mai știu cum îl cheamă. Stau și eu, că așa am scos-o, nu? Dar acum dacă ați venit, cum să apar la televizor în pielea goală? Cum mi-ar sta mie Gigi pe care să apar acum în pielea goală la televizor? Penalti? Penalti. Hai să fii să... Păi n-ai văzut, 11.000 am avut. Noi am avut 11.000 și ei la Supercupă 6.000. Asta e diferența, mă, între Steaua și ceilalți. Că nu există în România decât Steaua, locul 1. Locul 9, 10, 9, 8, 7, 6... Până la Steaua, la numărul 1, până la 10, liber, 11 pe urmă vin ei, Dinamo, Rapid, CFR, Vaslui, ăștia, că... Ia Steaua campionatul! Bineînțeles, sigur că da! Hai, Doamne ajută! Decizie TAS aruncă în aer Steaua înaintea debutului în noul sezon. Steliștilor li se trage de la cazul Baciu, care a fost rezolvat de sechelariul la TAS. Verdictul? Pentru jucătorul lăsat să plece liber de contract, Steaua trebuie să plătească Bacăului 800.000 de euro plus 40.000 penalități. Dacă nu plătește, Steaua va fi sancționată dur. Va fi depunctată cu 3 puncte la fiecare meci. Ne scoate din competiție. Aoleu, cu tare! Nu e adevărat. Eu stai, bă, că eu sunt în Mircea Sandu, la comitetul executiv, știi că mi-a spus mie FIFA, așa. Ia de să afiliază, mă. Și dacă faci abuz în funcție, uite-ți că aici, pușcărie, îți arătăm legea și totul ție asta nu vrei să o pui în aplicare. Bă, greșit! Bă, greșit! Repară și cu asta, bă, să te gândești cu procuror și cu instanțe și cu toate. Asta înseamnă, tatu, staburul țigănesc. Nu știu de unde, până nu știu cum, dar nu mai poporul. Și judecătorii aia care au dat, voi face la FIFA și voi numea. Judecătorii, aveți grijă, opinia mea este că sunt corupți. Războiul se mută în instanțele civile. Becali e o oaie europarlamentară. El se pricepe doar la oi, spune sechelariu. Îi transmit să nu mai jignească lui. Că după aia o dăm în altele. Că îi trimit paznici acolo, nu mai este din casă. Camera Națională de Soluționare a Litigiilor este Tribunalul Arbitral. Că scrie regulamentul. Am fost la Tribunalul Arbitral. După aia zice, te duci și la TAS. Păi mă duc și la al treilea Tribunal Arbitral. Anomalie, tâmpenie, incultură, analfabetism juridic. Aoleu, ne scoate din competiție. Aoleu, cu tare. Nu e adevărat. O să vedeți că FIFA și UEFA nu mai sunt stat în stat. Și FIFA și UEFA funcționează după legi europene. Nu poate pune nimeni în aplicare acea hotărâre. Doctor, se trage cu ea la fund. N-are ce să fac. Păi n-am cum să, n-am de ce să plătesc. Ce să plătesc? Eu respect hotărârea Tribunalului Arbitral Românesc și a Curții de Apel. Duceți-vă și vorbiți cu Mircea Sandu dacă poate să fac asta, da? Să vedem, să vedem, să pun în aplicare. La fiecare meci trei puncte. Să vedem dacă poate să fac. În mizeria asta nu se poate să trăim. Uite ce transpir, că mă enervez. Uite ce transpir, că mă enervez. Uite, fii atent cum am transpirat. Uite, vezi cum am transpirat? Cam de nervi că am fost 10 ani idiot. 10 ani prost.
10 ani? Și atunci normal că... Arunc toată răutatea din mine acum de prostie care am avut-o în cap. Mulțumesc lui Bifitelu încă o dată că eram un dobitoc, eram un prost, eram prost, nu știam, îi mulțumesc, m-a deșteptat. Merită să intre în istorie Bifitelu pentru că săracul s-a jertfit. Erou fotbalului urmăresc să fie Bifitelu. Până nu călăți în mizeria asta, nu se poate să trăim numai în mizerie. Băi, are dreptate Bifitelu. Hai bă să-i dăm dreptate și pe asta, pe asta, ce atâta? Pare dreptate, parte. Dar norocul lui și norocul fotbalului să întâlnească un nebun care se bate până la sacrificiu. Hai mă să vedem ce bani îi dăm de spăgubiri, să-și facă omul echipă, eu îi dau jucători. Hai mă, dar eu îi dau jucători. Are dreptate omul. Ia mă, dar jucători, poftim. Nimic nu mai vreau. Am greșit. Iartă-mă, Mititelule. Îți mulțumesc, Mititelule, pentru ce ai făcut, pentru ce faci pentru fotbal. Bănuiesc că supărare mare, nu? Păi da, asta este, nu? Dar mă gândeam că au fost răutățile mele, care le-am avut cu Vasluiu, care le-am avut cu Rapidul. Vezi că nu vrea Dumnezeu, nu intră mingea în poartă. Și plus de asta, eu cred că trebuie să mai fii corect și cu fotbalul. Sta în cala dacă îl ții atâta rezervă, tot îl ții când trebuie să apere și el. Îți dă Dumnezeu semnale că ești nedrept. Într-adevăr, la gol a apărut o minge simplă pentru Tătărușanu, care o respinge practic în față și pune golul pe tavă atacantului slovac. Asta cred că ar trebui Reghe Camp să înțeleagă că trebuie să fim drepți cu oamenii. Adică Stanca de ce îl ținem? Pentru ce îl ținem? Bagă-l mă și pe-l să apere, nu? Dacă vezi că greșește, bagă-l și pe-l să apere odată. Bun, dincolo de gafa lui Tătărușanu, ce a dus la această seară neagră pentru Steaua, această înfrângere cu Spartak Târnava? Mihai Costea, care le-am dat seama că n-are ce căuta, că e terminat. Tibi Bălan, care l-am lăudat un meci că a fost, că mi-a nu știu ce, era lene să alerge. Rocea, care nu e atacantul care îi trebuie Stelei. Nicoliș, care nu e atacantul de care credeam când așa. Vezi dumneata, Tătărușan. Ăla că a văzut ăla e două situații de drept. Greșesc, dacă el crede că cineva îl vede la greșeala asta și se mai gândește că îl mai poate cumpăra vreodată pe Tătărușanu, el se înșeală. Pentru că asta e o greșeală mult prea elementară și majoră, care nu o face un portar care are valoare. Dar el nu mai lipsa de concentrare. De ce? Ia să-l vede acum Stanca în poartă. Ia să vezi când intră Tătărușanu, zici că e mai muță. De ce? E frică că intră iar Stanca. Și când prinde poarta, zice, Doamne, am prins-o iar poarta titular. Dar dacă ei nu mă ascultă pe mine. Shut up.